Stimați oaspeți, dragi elevi și colegi, suntem martori astăzi a unui eveniment inedit pentru instituția noastră de învățământ. Este vorba despre deschiderea a două ateliere de producere, de instruire practică, complet renovate și dotate cu utilaj modern, grație Fundației Internaționale Servicii de Dezvoltare din Liechtenstein, care reprezintă guvernul și populația statului Liechtenstein. Fundația LED, în activitatea sa, pune accent pe mai multe probleme, în special pe consolidarea sistemului de educație profesional-tehnică în Moldova. La evenimentul de astăzi ne-au onorat cu prezența sa doamna viceministru al Educației, Cristina Boaghe, managerul proiectului Concept, domnul Pius Frick, reprezentanții ai Ministerului Educației, agenți economici, directorul ai școlilor profesionale și reprezentanții echipei LED. Vă rog să-i salutăm. Cuvânt de salut îi se oferă directorului instituției noastre, doamna Alexandra Raiețchi. Bună ziua și Hristos a înălțat! Bună ziua, stimată doamnă viceministră! Bună ziua, mult stimat domnul Frick! Și mulți stimați colegi și mulți stimați elevi! Astăzi, cu toții, suntem martorii evenimentului de lansare, de deschidere a două ateliere de instruire practică la meseria croitor, confecționier, îmbrăcăminte la comandă. În istoria instituției, astfel de eveniment este în premieră. Timp de peste 70 de ani de activitate profesională, în sălile de clasă și ateliere au fost instruiți mai mult de 17.000 de absolvenți. În spatele acestor mii de absolvenți stau cadrele didactice cu munca lor asiduă, agenți economici și tradițiile noastre. Cu câțiva ani în urmă, am aflat de la colegi că proiectul Concept tratează cu seriozitate școlile profesionale. Dar, începând cu anul 2014, am avut ocazia și ne-am convins personal. Din start am înțeles că va trebui să muncim, să demonstrăm că suntem parteneri și în noi se merită de făcut investiții. Implicarea dumneavoastră, direct în activitatea instituției noastre, a făcut ca un număr record de cadre didactice să fie instruiți în cadrul proiectului Concept. 29 de cadre didactice din Centrul de Excelență Industria Ușoară au absolvit modulul 1 la formarea abilităților de instruire practică. 26 de cadre didactice au absolvit modulul 2 la predarea cunoștințelor. 10 cadre didactice au absolvit modulul 3 la evaluarea rezultatelor școlare. 39 de cadre didactice au urmat traininguri la tematică diferită, cum ar fi procesul tehnologic de confecționare a bluzei, fustei, rochii, jachetei, pantalonilor, ei tradiționale și altele. 5 cadre didactice au fost instruiți la seminare, traininguri la modulul gândire critică și 6 cadre didactice și manageriale au urmat seminariile, trainingurile de elaborare și descriere a planului de dezvoltare strategică a instituției de învățământ. Am dovedit că merităm încrederea dumneavoastră. Aceste activități nu pot decât să ne bucure și să vedem instituția noastră ca un centru de excelență Industria Ușoară, cu parteneri deosebit de competenți pentru mai multe activități și achiziții viitoare. Aportul considerabil din partea proiectului Concept în această perioadă scurtă de timp, nici 2 ani de zile, constituie peste 580.000 de lei. Deci este o sumă foarte și foarte impunătoare. Aici pot fi menționate următoarele. În anul de studii 2014-2015, proiectul a suportat toate cheltuielile care au fost implicate în instruirea practică a grupei cu instruirea modulară la meseria croitor, confecționier, îmbrăcăminte la comandă. Deci o grupă cu titlu de experiment pentru implementarea acestei curicule,
și 25 de elevi din această grupă au fost susținuți material cu consumabile, materiale pentru executarea diferitor lucrări pe parcursul întregului an de studii. În anul de studii 2015-2016, proiectul a efectuat reparația capitală în 2 ateliere de instruire practică, le-a dotat cu utilaj tehnologic performant de ultima generație și le-a înzestrat cu mobilier corespunzător. Pentru aportul dumneavoastră decisiv, pentru flexibilitatea și promptitudine de care ați dat dovadă în rezolvarea multor probleme, vă mulțumesc din numele meu personal și al instituției pe care o conduc, care constituie 176 de angajați și 900 de elevi. Ați lăsat deoparte orice activitate și ați fost cu ochii pe noi, descoperind că sunt multe momente pe marginea cărora putem discuta. Sunt sigură că vom ajunge să efectuăm lucruri frumoase pentru viitorii discipoli. Modalitatea în care răspundeți la propunerile din partea noastră, precum și investițiile dumneavoastră în potențialul uman, mă face să afirm că putem deveni instituția din care toți vor avea numai de câștigat. Vă mulțumesc!